Bună și bine ați venit pe Tarot Ada. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent, descendent sau oricare altă planetă de pe harta dumneavoastră astrală în zodia Vărsător, astăzi vom face Vărsător pentru săptămâna 13-19 noiembrie. Dragilor, vă rog să nu vă atribuiți nimic din ce auziți aici înainte să filtrați prin propriul dumneavoastră sistem de valori și credințe și prin propria dumneavoastră rațiune. Dacă găsiți aici un mesaj cu care rezonați, vă rog să-l folosiți înțelept. Vă mulțumesc și să vedem. Dragul meu Vărsător, ce vine către tine în săptămâna 13-19 noiembrie. În sfârșit, văd aici, ieșiți dintr-o situație tristă. Haideți să vedem. Puterea, wow, 10 de foc, ego, împăratul, 5 de pământ și regina de aer. La capătul setului de cărți, un rege de foc, wow. Sunteți focoși în această săptămână, sunteți puși pe treabă, sunteți siguri pe voi. Aici intră în viața voastră o persoană, leu, berbec sau săgetător. Toate cărțile indică acest lucru, iar aici aveți regele de foc. Ați ieșit în propria citire, știți ce vreți, știți cine sunteți, ați închis bătăliile cu ceilalți, ați lăsat la o parte poverile altora. Aici ați cărat pe umeri bătăliile altora, poverile altora, lucrurile altora. Dragilor, dacă voi puteți să faceți toate aceste lucruri, și alții pot. Aici sunteți depășiți de situație, v-ați asumat prea multe lucruri de făcut în defavoarea voastră și în favoarea celorlalți. 10 de foc, sunt 10 bâte cărate pe care le cărați pe umerii voștri și care vă îngreunează situația voastră, personală. Aici renunțați la bătăliile altora, vă reinventați. Citirea începe cu cartea puterii. Aveți curaj, cu compasiune, cu perseverență, lăsați în urmă tot ce vor ceilalți. Și aici începeți încet, încet să vă gândiți la ce vă doriți voi cu adevărat. Regina de aer primește doar ce își dorește ea și oferă la rândul ei doar ce își dorește. Aici vine o persoană în viața voastră, dar cu propriile voastre condiții va intra această persoană în viața voastră. Pentru nimic mai puțin din ce vă doriți nu veți accepta pe nimeni în jurul vostru. Aici, la mijlocul citirii, aveți ego și împăratul. Aici este multă vanitate. Ați primit multă răutate din partea altora. Am văzut și un 10 de spade din tăiere. O suferință pe care ați cărat-o în spate. Ați tot stat în acea energie și v-ați tot gândit de ce stați cu aceste poveri pe umeri și nu plecați mai departe. De ce nu vă reinventați? Ieșiți, dragilor, dintr-un blocaj mare în această săptămână. Aici sufletul vostru a fost ținut într-o colivie din cauza credințelor, din cauza cutumelor, din cauza învățămintelor primite, a paternurilor, a modelelor învățate de la ceilalți, de la părinți, de la bunici, și ați stat după credințele altora. Aici această pasăre iese din colivie în această săptămână, fără ego, fără vanitate, cu credință în propria persoană. Împăratul, la fel ca și regina de aer, are multă experiență și se reinventează. Împăratul este structură și organizare, este un leadership. Știe cine este în propria viață și ce loc ocupă. Vedeți, stă pe un tron. Este o persoană bună pentru ea. Aici voi vă reinventați, ieșiți din... Poate ați avut de-a face cu un capricorn, poate ați avut de-a face cu o persoană cu gândire limitativă, care nu v-a lăsat să vă parcurgeți pașii voștri, crezând că vă ajută, v-a îngreunat parcursul evoluției. Voi aici faceți pace cu trecutul și vă reluați libertatea în această săptămână. Văd greutăți aici, poveri și ghinioane
lucruri care v-au adus tristețe, lucruri care v-au ținut aici, în această bucătărie, ca în această poză, unde toate lucrurile sunt multe și lăsate, pentru că nu mai este timp, nu mai puteți. Aici le lăsați. Vine un ajutor divin care vă deschide ochii și începeți să accesați alte niveluri de conștiință, alte căi în care să vă reinventați. Cum am spus, voi ați ieșit în propria citire și sunteți puternici. Accesați această unealtă importantă pe care o aveți, puterea proprie. Și mergeți, dragilor, către această persoană care vine în viața voastră ca un copac înflorit roz, vine cu o savoare, cu o aromă de iubire, de îndrăgostire, ca o primăvară călduță, o adiere de vânt. Multe gânduri aici, ați stat în nehotărâri, doi de aer, indecizii, confuzii, nu ați știut să faceți trecerea de la o energie joasă, aici urcați spre o energie crescută, multe nopți nedormite, gânduri. Le lăsați în urmă, pentru că aceste gânduri nu vă aduc nimic bun, vă țin într-o vibrație joasă, într-un abandon, Aici vă autosabotați în 9 de spade, stați în patul vostru și în loc să vă bucurați de cine sunteți, vă faceți tot felul de scenarii în cap și lucrurile acestea vă țin într-o vibrație joasă. În această săptămână ieșiți din această indecizie, din această stare nu este o stare confortabilă, este o tristețe, o melancolie. Începeți să fiți atenți la cum vă simțiți și vă spuneți propriul adevăr. Analizați totul în jurul vostru și vă dați seama că viața voastră este despre voi, despre libertatea voastră și vă luați libertatea înapoi, dragilor. Aici sufli în păpădie și ți se împlinește o dorință mare a voastră vi se împlinește în această săptămână, pentru că aveți curaj să ieșiți din ceva care nu vă mai aduce beneficii. După se vede soarele, e repede, se întâmplă, e trecerea rapidă de la o energie joasă la o energie crescută. Vor fi sentimente confuze, vor fi emoții mixte în această săptămână, dar veți ști cum să urcați treapta următoare, pentru că această treaptă pe care veți urca vă va aduce multă fericire. Vă va aduce un rege de foc, un împărat, un berbec, un leu însăgetător sau un taur, cum am spus. O săptămână de reinventare pentru vărsători. Fiți foarte atenți la cum vă simțiți, cum vă fac persoanele din jurul vostru să vă simțiți în compania lor, cum sunteți voi în propria voastră viață, pentru că aici copilul interior vrea libertate, libertatea sufletului, iar aici s-a deschis ușa la această colivie, iar în această săptămână veți sta pe propriul tron. Haideți să vedem și de aici. Veți sta cu fruntea sus în propria viață, pentru că aveți curaj să ieșiți din aceste bătălii care nu sunt ale voastre. O săptămână foarte frumoasă și a căzut cartea păcii, pace, oul cosmic. Faceți pace cu voi, vă reinventați și accesați un nou plan spiritual, accesați un început frumos pentru voi. Aici tot ce ați trăit înconjurați cu iubire și acceptați situația. Această carte a ieșit întoarsă. Niciodată povestea nu se oprește. Dacă rămâneți în aceeași energie, vor continua aceste neajunsuri. Această stare a dorului, de abandon. Vă este dor de cineva, v-a fost dor de cineva care v-a ținut aici în colivie. Acum ieșiți, dragilor, sunteți un împărat, sunteți o regină de spade. Aceste persoane sunt puternice, știu ce loc ocupă în viața lor și se iubesc aceste persoane. Stop acestei povești, care este tristă povestea. De desubt se vede o inimă
Trebuie să vă reinventați, să vă vindecați sufletul ca să puteți accesa o nouă iubire. Și vine o persoană, poate este din grupul vostru de suport, comunitate. Aici aveți prieteni care vă susțin, aveți persoane cu care veți comunica și totul va fi bine. Poate la această întâlnire veți găsi și această persoană în zodie de foc care va veni cu pași grăbiți spre voi. Aici vine cu multă pasiune. Poate o să vă sperie puțin această persoană, dar este o persoană bună care vă va aduce multă fericire. Săptămâna se închide cu această fericire. Trebuie să accesați acest plan de bucurie. Această bucurie, vedeți, toate cărțile aici sunt roz. Priviți viața prin ochelari roz, dragilor, pentru că vă creșteți vibrația și aduceți bucuria în viața voastră. Vreau un sfat pentru vărsător. O reinventare a propriilor credințe aici. Accesați un plan vibrațional crescut. Iar aici aveți îngerul aventurii. Dragilor, asumați-vă propria libertate. Această pasăre zboară din colivie pentru că ușa s-a deschis, ați făcut click și ați hotărât că este momentul să vă îndepărtați de lucrurile care nu sunt benefice pentru voi și să vă reinventați. Plecați în această călătorie a sufletului vostru pentru că la final vă așteaptă această fericire. O aventură bine meritată, o începere a unui nou ciclu într-o viață plină de magie, plină de bucurie. Fii bucurie în această săptămână, pentru că bucuria intră în viața ta odată cu această persoană. Vă iubesc, vă îmbrățișez cu multă căldură și vă doresc o zi minunată. Vă pup, pa, pa!